Salutare YouTube, vom vorbi astăzi despre noul update Warzone Pacific, dar înainte de toate, dacă îți place acest video, dă-i butonul ăla de like, dă-i pe subscribe, dă-i pe clopoțel să primești notificări atunci când voi uploada un nou video. Aceasta este harta nouă care este împărțită în sectoare, nu vi le mai citesc, dacă vreți să vedeți denumirea lor puteți da pauză la acest video. Ea va fi lansată pe 9 decembrie, dar pentru cei care dețin Call of Duty Vanguard, aceștia se vor bucura de ea de pe data de 8 decembrie. Practic este un early access care îl oferă compania deținătorilor de Vanguard. Pe lângă anti-cheat și caldera vor veni și chestii noi și care zic eu că împinge jocul într-o direcție foarte bună. Spre exemplu, dacă ai câștigat Gulag-ul, vei ieși de acolo cu arma care ai folosit acolo. Stopping Power Rounds va fi scos, de Silence nerfuit, stunurile, Harbitul și tot ce înseamnă melee. Nu știu, lopeți, cuțite, chestii ăștia, pumni, bețe vor fi ajustate, probabil nerfuite. O să fie și buff-uri, zic că în special în echipamentul letal și tactical. Nu va mai fi posibil cumpărarea load-ului. Vei putea face asta doar atunci când va pica cel gratuit. O să schimbe și animația măștii de gaze, asta care e un mare plus, și vei putea să-ți continui fight-ul dacă atunci când intri în gaz ți se pune masca sau că atunci când ieși se scoate masca. O să fie și contracte noi, cel mai notabil o să fie unul care spune se numește Big Game Bounty, adică cel care o să aibă cele mai multe kill-uri de pe hartă o să fie cumva vizibil pe hartă de către restul, nu știu cum o să funcționeze exact. Singura chestie care nu am văzut că se vorbește este despre lumină, soare, care ne afectează pe toți, care ne permite să jucăm jocul așa cum ar trebui și suntem nevoiți să folosim filtre și alte tweak-uri. Cam atât pentru video de astăzi, până data viitoare, v-am pupat, salut! So